Hai, uite capăt. Eu vezi, mică. Stai cu ea. Nu lătra. Nu ca asta, ta. Ai văzut cum a făcut? Așa scăpată? Nu? Pita. Ce e acolo? Hai, vină încoace. Hai, vină. Așa spune. E frică. E frică că asta e dă cu... Uite frică. Ce mă mică? Vină încoace. Hai. Jessy. Hai, vină încoace. Uite-ale mami. Acolo, da. Haide. Hai, vină. Auzi-că. Fricoasă. Cine-i mămica acolo? Mă, tu ai adus-o? Unde? Uite-ale mami. Hai, vină încoace. Hai, Pita. Nu mai lătra. Nu fi rea, că ea e lady acum. Lady. Da? Doar cu așa mai nouă. Da. Ce-am mică? Da, Pita, ai fricoace. Vine încoace, mami. Haide, băi, ce faci? Păi e frică să te de aia. Uite, aici este Lady. E Lady, da, Lady. Haide. E Lady.